Am ajuns, mami? Da, am ajuns în stea. Hai să coborâm, fetelor. Hai să coborâm, fetelor. Elsia. Am coborât. Ania. Mergem la mare. Voi ieși și eu. Și voi sta aici. Am ajuns. Mami, eu voi sta un pic aici. Eu o să mă duc deja. Oh, bună! Oh, scuze, vă deranjez? Eu mă pregăteam să plec. Nu deranjez, poți să pleci. Wow, drăguț! Ce apa bună! La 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 la, la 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 la. Wow, apa este caldă. Ce-ar fi dacă aș sta? Ania, vino! Bine, stai să-mi iau colocelul. Hai, Ania, mai repede un pic, poți? Da, cred că da. De fapt, cred că eu voi sta tot în fund. Elsia! Ania, ne stropim? Sigur! Hai, Ania! Stropește-mă, stropește-mă! Acum eu te stropesc pe tine. Ui! Te stropesc, te stropesc, te stropesc. Eu pe tine. Ba nu, eu. Hai să ne rostogolim în apă. Da, bună idee, Ania. Petrecere în apă, petrecere în apă. Și eu te stropesc, și eu te stropesc, și eu te stropesc, și eu, și eu, și eu, și eu, și eu, și eu, și eu. Uite! Da, frumos! Pitic,
tic. Nu, Elsa, gata, stop it! Ai zis în engleză, deci nu-i frumos. Eu știu mai multă engleză decât tine. Gata, fetelor, surorile nu se ceartă. O, bine, mami. Te stropesc. Ba, eu pe tine. Nu pe calul și pe joc. Ce face Elsia? Înot ca un pește. Hai să întindem pătura și să stăm să ne dăm cu cremă sorară. Bine? Unde vom întinde prosopul? Păi, cred că aproape. Cred că vom întinde aici. Asta nu poate fi un prosop. Titiri. Da, știu că este pătura, dar haide să punem ceaful pe care vom sta. Bine, haide să punem pătura. Este albă. Am pus-o. Mai punem una ca să puteți să salveze mate. Ok, o fașurăm și acum putem pune. Acum ne vom întinde. Și acum ne dăm. Mai luăm cremă. Gata! Acum, fetelor, va trebui acum să vă scoateți jucăriile și să vă jucați. Eu voi pune umbrela. Bine, mami? Așa. Scoateți-vă jucăriile și jucați-vă. O să-mi scot jucării. Mami, poți să-mi scot jucăriile din mașină? Sigur, Elsa. Sigur, Elsia. Cred că aici este. Da, aici. Oh, se pare că s-a desfăcut. Wow! Cutia a pățit ceva.
ar trebui să le strângem. Astea sunt ale mele și astea ale mele. O să-mi pun brățara. Cred că o să-mi pun brățara. Elsia, ar trebui să-ți pui și tu ochelarii. Îmi pare rău, nu mi-am luat. Dar îmi voi pune colierul. O fustă. Din jucăria aceasta mi-am luat-o. Fetelor, acum e timpul să stați întinse. Bine. Luați-vă o jucărie și stați cu ea. Întinse și eu vă învelesc. Trebuie să se usuce. Elsia nu poate sta fără el. Oh! Acum, fetelor, stați aici puțin cu noi. Haideți, veniți! Ania, îmbracă-te! Oh, bine, mami! Sau lasă că avem noi o păturică și o să vă venim cu ea. Fetelor, jucați-vă cu steagul și Ania, joacă-te cu ăsta. Cred că eu o să mă mai duc în apă. Ne vom duce cu toții. Ne vom duce cu toții în apă, Ania. Titiri, titiri. Acum puteți intra în apă. Stați să vă usuc, așa că după un timp Elsia s-a uscat. Tu te poți îmbrăca în costumul de baie și te poți duce. Yay! Gata! Eu mă duc. Ania, pe tine te usuc așa și puteți să vă duceți.
Bine, haide să ne ducem. Eu voi intra. Ah! Titiri, titiri, titiri. Oh, nu! Mi-am pierdut brățara! Ce-ai pățit, Elsia? Mi-am pierdut brățara! Oh, nu! Asta înseamnă că colierul meu... Fetelor, ce s-a întâmplat? Mi-am pierdut brățara și eu colierul. Hai să căutăm brățara. Nu pare să fie în partea asta. Poate o fi în partea asta. Nu e nici în spate. În față. Deci ultima oară aici. Am simțit ceva. Elsia, cred că e brățara ta. S-am găsit-o. Mulțumesc. Dar colierul este în cutie. Oh, bine. Eu voi sta un pic în fund. Eu te voi stropi. Hai să stăm aici și când vine valul. Hai să stăm jos și când vine valul, sărim. Nu sărim. Așteptăm să vină valul. Vine un val mare. Elsia! Ajutor, ajutor, ajutor! Ajutor, ajutor! Elsia! Elsia, ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? E luată de val, mami! Trebuie să o chem pe Elsa. Elsia e luată de val. Elsia, înnoată încoace, înnoată încoace. Nu știu să not. Ajutor! Înnoată înapoi. Nu pot. Elsia! Urcă-te! M-am urcat! Bine, acum încearcă să nuți! Dă tot ce poți, Elsia! Nu pot! Ania, încearcă să o apuci de mână! Nu pot! Cum să mai întoarce? Pelerina! Nu!
apucă frânghia. Am luat-o. Trageți! Elsia, ești bine? Ești bine? Ești bine? Da, sunt bine. Haide să stăm întinse pe pătură. Tu vei sta întinsă, iar Ania nu. Va mai rămâne puțin. Elsia, ești bine? Da, sunt bine. Bine, să-ți dau un pic jos asta, ca să poți să te usuc. Cred că te simți rău după aventura aia, nu? A fost o idee bună să mergem la mare, mami. Da, Elsia, a fost o idee genială. Dar uite, va trebui să încerci să fii mai atentă data viitoare. Bine, mami. Stai așa învelită. Stai pe pătură. Mă întorc imediat. Poftim, ia colierul. Mersi. Gata, Elsia. Totul e bine. Vom pleca acasă puțin timp, da? Da? Elsia, te mai întreb o dată, ești bine? Da, Ania, sunt foarte bine. O să-mi pun ochelarii. Elsia, sper că te simți bine. Elsia, haide să mergem acasă. Bine. Haide să mă încalc și eu, să vă îmbrăcați și voi două și mergem. Haideți! Să strângem și să mergem. Elsia, dăm colierul. Așa, să răstipăm totul. Și am și umbrela și crema solară.
Îmbracă-te, Elsia. Bine. Haide, Ania. Bine, stai să mă îmbrac. Ania, tu se pare că va trebui să fii înfășurat într-un prosop. Hainele tale le-am pus în portbagaj. Nu-i nimic, mami. Haideți, fetelor, urcați! Haide, Ania! Vă prind din urmă, iau un taxi. Bine! Să plecăm! Mai avem puțin. Uitați castelul. Semafor. Și eram atât de aproape. Știu. Gata, hai să parcăm. Vom parca aici. Am ajuns și eu. Bine, hai să intrăm noi două. Intrăm și noi.
Haideți să mergem, să intrăm. Intru și eu. Așteptați-mă! Ding dong! Intră! V-am adus bomboane. Mâncați! Bombonele! Ei, bomboane, bomboane! Hai să le desfacem. Uite pe aici ce desfac. 1, 2. Să mâncăm una. Sunt chiar bune. Da. Delicioase. O să mă îmbrac. M-am îmbrăcat. O să stau aici să mănânc bomboanele. O să mă îmbrac și eu. M-am îmbrăcat. Eu o să mai iau o bomboană. Chiar foarte, foarte bune. Delicios. Fetelor, gata cu bomboanele. Hai să ne culcăm. Bine. Chiar mi-e somn.